1, 2, 3 și... Până la vioară. Zvonul prin oraș, da, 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 că avem cel mai șucar nas, da, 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 da. Ăsta-i Sorin Manicheru, respectă cartierul, da, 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 da. N-am cum să mă opresc la alții, că stau cu bogații-mă. Stau cu lumea bună, cum să nu meargă strună, mă. N-am cum să mă opresc la alții, că stau cu bogații-mă. Stau cu lumea bună, cum să nu meargă strună, mă. Numai percuție! Atențiune! De la Costel Boss să cântă pentru cinstea miresii. Cinstea miresii. S-a dat 50 de euro. Sorine, am să-ți dau 25. Sus, mine, sus, că nu ne-ai făcut de râs. Sus, mire să sus, că ai ajuns unde ai. E bine așa. Sus, mire să sus, că nu ne-ai făcut de râs. Sus, mire să sus, ai ajuns unde ai ajuns. Iată după mine. Hai, Marius! Aici! Până, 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 până! Cassandra, tu ești frumoasă, Cassandra, și norocoasă, Cassandra. Jos. Atențiune! Pentru valoarea lui Mireasa și alu nașul mare, nașul nașa, generică Mireasa. Am să-ți dau 5 euro. Voilà. 1, 2, 3, și... Cassandra, tu ești frumoasă, Cassandra, și norocoasă. Cassandra, tu ești frumoasă, Cassandra, și norocoasă. Sus, mireasa, că nu ne-ai făcut de. Sus, mireasa, că ai ajuns unde ai ajuns. Sus, mireasa, că nu ne-ai făcut de. Sus, mireasa, că ai ajuns unde
cu mare onoare. Solo Măricuție, solo! Așa unită. Suspira sus, că nu mi-ai făcut de râs. Suspira sus, că ai ajuns în țară. Ce mireasă, ce minune, și ce nu dă, ca în filme. Ce mireasă, ce minune, și ce nu dă, ca în filme. Ce mireasă, ce minune, și ce nu dă, ca în filme. Ce mireasă, ce minune, și ce nu dă, ca în filme. Fabian, generică number one. Fabian, generică number one. Cassandra, ești norocoasă. Cassandra, și prețioasă. Cassandra, ești tu minune. Cassandra, ești în filme. Sus, viața sus, că nu ne-ai văzut de râs. Sus, viața sus, că ai ajuns unde ai ajuns. Sus, viața sus, că nu ne-ai văzut de râs. Sus, viața sus, că ai ajuns unde ai ajuns. La plăcerea lui Dan, de la tușa lui Generică. Pentru că se vede cinstea, soatre, se vede onoarea, cinstea. Să rămână așa, să-ți trăiască copii și adevărul. Hai, Ciocoi! Fabiane! Ce nevastă, ce minune, și ce nu dă, ca în filme. E Cassandra, norocoasă, e ca perla prețioasă, că nu ne-a făcut de râs. Și mergem cu fruntea sus. Mergem cu fruntea sus. Cassandra, tu ești frumoasă. Cassandra, și norocoasă. Cassandra, tu ești frumoasă. Toți oamenii lui socru mic, veriunchi, să vină să-și ia ce e pe masă acolo, ce trebuie. Cassandra și Fabian, ce pe reche number one. Cassandra și Fabian, perechea și number one. Hai Cassandra, hai Cassandra, să te vadă toată țara. Hai Cassandra, hai Cassandra, să te vadă toată țara. Hai Cassandra, hai Cassandra, să te vadă toată țara. Hai Cassandra, hai Cassandra, hai Cassandra, să te vadă toată strada. Fabiane, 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 să vede că ești valoare. Fabiane, Soros, încă 50 de marvei pentru Cassandra numărul 1 și toată la
Fabian pentru Nașa Mare! Nașa! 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 Hai Cassandra! Hai Cassandra! Să te vadă la toată strada! Hai Cassandra! Hai valoare! Din capână în picioare! Ia uitați-vă mai bine, asta-i nuntă ca în filme lume. Nuntă mare, nuntă mare, nuntă mare cu valoare, bă. Fabiane, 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 vede lumea că-ai valoare. Fabiane, Fabiane, vede lumea că-ai valoare. Solo! Atențiune! La soacra mare pentru Fabian și pentru Norai Cassandra și pentru Nașa Mare și Nașa Mare. Pentru domnul Aurea Nașu mai bătrân și doamna Luminița Nașa Mare 50.000 Și că 50 cu copilul de la soacra mare Nicoleta! și Dorin Covaci toată lumea. Pentru socrinici, ușor. Una! Pentru valoarea la nașii mari, ușor spatele. Și pentru tinerii căsătoriți română de la soacra mare, doamna Nicoleta 50.000 și 50 de Florin Salam. Și pentru Sebastian, regele ei! Hai, regele! Să mergem cu fruntea sus, că nu ne-am făcut de râs. Să mergem cu fruntea sus, să mergem cu fruntea sus, că nu ne-am făcut de râs. Nu ne-am făcut de râs. Să mergem cu fruntea sus. Fabiane, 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 vede lumea că-ai valoare, bă. Fabiane, Fabiane, clar, clar, clar.
Și-o iubesc la fel ca pe fata mea. A luat toată noră din plăcere ca să știe toată lumea, toată Spania, toată România. S-a adus elicoptere, limuzine. S-a făcut toată plăcerea lui Generică, tot ce a vrut inima lui. N-a ținut taxul cont de nimic și-a cheltuit banii pentru băiatul lui. Toată partea lui socru mare Nicu Europeanu, pentru Cassandra, patronora lui, Generică Fabian, nașul nașa, socrii mii, socră mare, doamna Nicoleta, și ca 50 pentru toată lumea prezentă. Fraților, să simtă toată lumea bine, fără niciun fel de diferență, spune socru mare. Nu e diferența aici, să simtă toată lumea bine. Adevărat. Hai, una, și vine așa. Fabiane, Fabiane, știe lumea că-ai valoare. Fabiane, Fabiane, vede lumea. Improvizează Ciocoi la plăcerea lui Dan. Hai Ciocoi, trească Dana. Hai, Ciocoi, haide boss. La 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 la. Hai șefule, fost talentul, haide! Atențiune! De la Dudu Norocosu, pentru valoarea lui Cuscru Mare, nașul lui Europeanu. Aia face fratele meu. După programul să știe. Toată la Dudu că 50, tot pentru valoarea lui socru mare, pentru nașii lui, pentru familia europenilor, mireasa Generică și nașii mari și socrii mici și socrii mari. Cassandra, tu ești frumoasă, Cassandra, perlă prețioasă. Wow, Cassandra, cât ești de frumoasă. Cassandra și norocoasă. Doamne, ce bani mi-am luat. E ca ochii mei din cap au mai luat. Fabiane, Fabiane, ai nevastă ca o floare. Fabiane, Doamne, ce bani mi-am luat, mă, frumos ca unul fără. Fabiane, Fabiane, ai nevastă cu valoare. mai ușor spate, mult mai ușor. Să vadă toată lumea, acum joacă cinstea ta. Joacă cinstea ta, a lui Cassandra. Sus, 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 că nu ne-a făcut de râs. Să vadă toată lumea, da, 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 acum joacă cinstea ta. Da, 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 sus, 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 că nu ne-a făcut de râs. Fabiane, Fabiane, Vede lumea că ai valoare. adevărul, adevărul.
piatra minilor. Să vină formația de aur. În continuare plăconul până vine formația de aur. Plăconul Lunașul Mare! Dați aerul mai ușor! Ospătarii! Adi. Stop. Se iasă toți frații lui, toți prietenii lui care au avut plăcere. Aplauze să vă trăiască familia pentru Lunașul Mare! Plâng dușmanii și se zbat ca peștele pe uscat. Viori. Din partea lui Cai, special pentru nășicul mare, pentru finul lui, pentru Sorin Manheru, pentru Nașul Mare, piesa asta, cea mai șmecheră, 50 de euro. S-a văzut cine m-a iubit, s-a văzut cine m-a iubit, familia mi-a venit,
mari. Pentru nașul mare, inima noastră, Sorin Manicheru, aplauze să vă trăiască familia! Frățiorul lui și tot ce înseamnă om prezent 40 de lire. Fii atent, cum vrei tu. Plâng dușmanii și se zbat ca peștele pe uscat, că lor nu le merge bine, nu se descurcă ca mine. Sunt negri de supărare, ca pământul ars de soare. Și atunci vine așa, pe drumul la top acolo, elegant, frumos. Dă-o mai sus, că nu-i problemă. Plâng dușmanii și se zbat ca peștele pe uscat, că lor nu le merge bine, nu trag banii ca la mine. Nașule, sunt negri de supărare, ca pământul ars de soare. Sunt invidioși pe mine, că sunt bine cel mai bine. Sorine, dacă vreau rup cerul două, pot să fac cu banii să-mi plouă, să curgă afară o aprire cu găleți de bani pe mine. Stop! România, familie de barosani, familie de milionari, familie de oameni cu noroc. Asta-i familie de tot. Solo, care iubești pe nașul, aplauze cu o dată! La Valentin pentru nașul mare, pentru Sorin Manicheru și toți oamenii lui. 50 de euro să trească familia. Fiade, o familie ca asta, cu onoare și respect, aduce noroc și fană la orice eveniment. Lasă-i să arunce cu banii, să facă bine-i cobor. Milioane, milioane, că asta e pofta lor. Familie de barosani, familie de milionari, familie de oameni cu noroc. Asta-i familie de tot, familie de barosani. Salut! De la Costel firma 40 de lire pentru nașul mare. Toată trupa lui nașul cu respect maxim.
Trească copiii, Costele. O singură strofă, după care vine și bloconul lui socru mic, care pe data de 19 mai avem un naș cu valoare. Întindeți covorul roșu, că urmează să apară o familie regală cu valoare mondială. Pe data de 19 petrecere cu Nicolae Guță, naș mare Cariu. Trească familia lui. La Costel firma în Hărei. Familie de barosani, familie de milionari, familie de oameni cu noroc. Asta-i familie de tot. N-ai ce să-mi spui, cu Marius să nu te pui. Hai, vă rigă din suflet. Așa mai este. Boxele mai este. Ladies and gentlemen, Mr. Salami for the Marius. Capo de tutti capi, Marius Ocrubi, Costel Boss, Gheorghe, Flori, toată masa sucrului vin. Bagă una în orgă. Că așa-mi vine câteodată să dau cu cuțitul piatră, din piatră să iasă foc, că am cel mai mare noroc. Așa-mi vine câteodată să dau cu cuțitul piatră, din piatră să iasă foc, că am cel mai mare noroc. Ia, ia, ia! N-ai ce să faci, n-ai ce să spui, cu Marius să nu te pui. Ți-am dovedit că din nou te-am doborât. N-ai ce să faci, e norocos să trăiască Costel Boss, dar și Gheorghe și Florin și Marius cu suflet bulgar. America! America! N-ai ce să faci, n-ai ce să spui, cu Marius să nu te pui. Ți-am dovedit că din nou te-am doborât. N-ai ce să faci, n-ai ce să spui, cu Marius să nu te pui. Ți-am dovedit că din nou te-am doborât. Perfect! Perfect! E trupa lui fratele meu, nu știi piesa asta. Și partea a doua! Hai!
mii de scuze. 20. Că așa-mi vine câteodată să dăm cu cuțitul piatră din piatră să iasă foc. Cam cel mai mare noroc unul este Costel Boss și e cel mai norocos și are frații valoroși. Ține-i, Doamne, seama toți! Oh, yeah! So, de la domnul Marius, socru mic, pentru toți frații lui, Bolu, și cumnatului Picu, 50.000 să rămână și 50.000 să trăiască fetele și băiatul tău, onoarea și respectul tău. Haide, mă! Tu, sa, tu, Aba! sa, tu, sa, tu, tu, da, tu, sa, tu, sa, tu, tu, sa, tu, tu, sa, tu, tu, da, tu, tu, sa, tu, tu, da, tu, tu, sa. Oh, yeah! E fericit, e fericit, ăsta-i Marius, socru mic. E și Gheorghe și Florin, ce băieți cu suflet bun. E norocos, e norocos, viața noastră Costel Boss și Casandra, șefa noastră, cea mai șmecheră mireasă. Dă-i, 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 să rămână domnul Marius. Nu are ce căuta, șmecher cu fraier să stea, nu cade bine deloc, m-am născut pe frimula. Nu are ce căuta, șmecher cu fraier să stea, nu cade bine deloc, am de pe același loc. Socru mic! Nu e bine niciodată să-și mecheri straierul. Îi umbli la minte și vrea să-ți aerul. Nu-i bine să-i dai valoare, nici măcar atenție. Ajunge de se ridică cu mare pretenție. Are ce căuta, șmecher cu fraier să-ți dea, nu cade bine deloc, am de pe același loc. Se dau darurile, fraților, să vă trăiască familia și copiii. De la flopul pentru nepotul lui Fabian. Ia-uzi, Nicule, am plecat de acasă tare supărat, dar mi-am revenit pe drum cu gândul la băiat. Cum să cad eu jos, cum să cad la pământ, cum să-l vadă el pe tata lui plângând. Am plecat de acasă tare supărat, dar mi-am revenit de drum cu gândul la băiat. Cum să cad eu jos, cum să cad la pământ, cum să-l vadă el pe tata lui plângând. Sunt puternic și-am să fiu doar pentru băiatul
pentru copilul meu. Orice greu nu mai e greu pentru puiul meu. Sunt puternic și am să fiu doar pentru băiatul meu, pentru copilul meu. De la Fabian, pentru regele lui Tăicuțului Nicu Europeanu și toți cei care își iubesc copii. Încă o dată strofa asta frumoasă. Am plecat de acasă tare supărat, dar mi-am revenit pentru cu gândul la băia. Cum să cad eu jos, cum să cad la pământ, cum să-l vadă el pe tata lui plângând. Am plecat de acasă tare supărat, dar mi-am revenit pe drum cu gândul la băiat. Cum să cad eu jos, cum să cad la pământ, cum să-l vadă el pe tata lui plângând. Sunt puternic și-am să fiu doar pentru băiatul meu, pentru copilul meu. Orice greu nu mai e greu pentru puiul meu. Sunt puternic și-am să fiu doar pentru băiatul meu, pentru copilul meu. Orice greu nu mai e greu pentru puiul meu. Ce spuneam noi care avem băieți și să plecați de acasă și numai Dumnezeu ne știe ce e în sufletul nostru. Marșul pentru brat, băieți! Mai mult pentru îmi doresc să fiu nemuritor, să fiu lângă el, să-i fiu de ajutor.
Ne cerem mii de scuze, fraților. Doar un singur minut, după care se continuă. Avem o surpriză pentru Nașu. Un cadou din partea lui socru mare Nicu Europeanu. În semn de respect pentru Nașu mare, pentru Sorin Maneheru, să trăiască familia lui și copiii lui. Un galben, 2 galbeni, 3 galbeni, 4 galbeni, 5 galbeni, 6 galbeni, 7 galbeni, 8 galbeni, aplauze, fraților! Cadoul lui socru mare al lui Nicu Europeanu pentru Nașu mare, pentru Sorin Maneheru. Și tot înainte cu nunească, fraților, să vă trăiască familia. Haide, haide! Ce vreau lângă nevasta mea și greu de-ar fi tot așa avea putere de la ea. Sunt fericit și împlinit, am tot ce vreau lângă nevasta mea și greu de-ar fi tot așa avea putere de la ea. Sprijinul meu și mila mea, mai rău nevasta așa. Nevasta mea, femeia mea cu minte, ea dă curaj și forță din cuvinte, ea mă face să mă simt om, cel mai puternic om. Cea mai nouă piesă 2020, nu 2019, simplă. De la miții pentru mirii noștri. Nevasta mea m-a respectat și m-a iertat, chiar dacă am mai greșit. De la mine pentru fratele meu, pentru Marius Bulă, dulceață și caracter de băiat. Nevasta mea m-a respectat și m-a iertat, chiar dacă am mai greșit. Ea m-a învățat cum să iubesc, nevastă-ți mulțumesc. Nevasta mea m-a respectat și m-a iertat, chiar dacă am mai greșit. Ea m-a învățat cum să iubesc,
nevastă-ți mulțumesc. Nevasta mea, femeia mea cu minte, i-am dat curaj și forță din cuvinte. Sprijinul meu și mila mea, mai rar nevasta așa. Nevasta mea, femeia mea cu minte, i-am dat curaj și forță din cuvinte. Ea mă face să mă simt om, cel mai puternic om.